Salutare semințele mele, bine ați venit la un nou episod pe acest canal. Astăzi suntem la Comana aici cu fratele meu Dan și avem o misiune foarte importantă. Am auzit că Moș Crăciun ăla adevărat cu barbă albă a coborât el, a venit el de Laponia cu nu știu ce sanie de aia de-a lui de șmecher și s-a îndreaptă spre București. Băi frate, uite și tu, a venit Crăciunul și tu nu înțeleg, mă, de ce nu vine și la mine Moș Crăciun. Tot există și vine la toți copiii, nu înțeleg cu ce greșesc. Băi, ia uite pe ea. Andrei, 11 ani, Comana? Da, șef. Da. Andrei! Andrei, tu ești, mă? Da, Hai, vină încoa. Hai vin la moșul să-ți dea ceva. Ai fost cu minte anul ăsta? foarte. Îți dăm Vei, ai moșul- fost cu minte? Exact ce ți-ai dorit. Oh, kendama. Ce e, mă, moșule asta? Asta nu e crom, cum am vrut eu. Băi, ia mă, când am atât. Băi, hai, ia-o și Te rog du-te. cadou, du-te de Ia uite, bă, mi-a luat crom în loc să-mi ia de aia cu țava mică. Cine mulțumit? Copiii de ziua de azi. Tot braznici, moșul. Mădălin, 15 Doamne, ani, Vlad Țepeș. incredibil. Păi, Vlad suntem în Țepeș? Comana, Suntem moș. în Comana, bre. Bă, sunt și eu obosit. Zaharia, 17 ani, Comana. Zaharia. Zaharia? Nu cred, Zaharia. nu cred că e. Cred că ai Zaharia, greșit ceva cred că ai greșit, da. E pe lista neagră. Cum mă, băie, să fie? Stați așa că... Uite moșul acum. Nu mai știu ce este pe el, mă rog. Bate pe toată lumea. Așa e, a fost un copil obraznic. Obraznic rău. Anul ăsta nu merită niciun cadou. Nu, chiar nu merit. Lista neagră? Atât de greșit a fost ce am făcut eu? Stai, știam în primul rând de unde știu ce am făcut eu. Păi bă, și tu ești șmecher, mă? Ce șmecher ești tu? Nu știi că eu conduc Comana asta, sunt cel mai șmecher de aici, luați-vă cu mine, care puteți. Păi asta mă un pic. Ăla mai rătofeu fi moșul? Dar e fake, n-are cum. Și, apropo, trebuie să ținem cont de copiii care au făcut chestia asta. Băi, Deci, Zaharia e pe lista neagră. haideți atunci să mergem. Că avem un drum lung până la București. Da, dar avem o problemă. Trebuie să ții cont că nu mai putem să mergem cu Sania, moșul. Băi, Sania mea, unde e? S-a stricat. Că am stricat. Băi, ce v-am zis eu să-i puneți tabla aia acolo? Așa e, șef, ai dreptate. Dar putem să alegem dintre următoarele. Fii atent aici. Deci, avem așa variante, fii atent. Bun. Deci, avem așa un moped care putem să ne folosim de el. Avem o trotinetă și ca cea mai bună alegere din punctul meu de vedere, o mașină. O mașină. Băi, băi, da, Eu zice să mergem mai bine cu mașina, că cam frig afară. cam frumos să este asta. Ce zici, șef? O luăm? Dacă voi sunteți fericiți, mergem cu ea acum, nu? Bun, și... Era mai bine cu mașina. Da, era mai bine, dar vreau să vorbim un pic despre unde o să mergem acum. Păi, avem mai întâi la băiatul ăla din Vlad Țepeș, nu? Nu. Asta e și ideea. La Vlad Țepeș putem să mai mergem. Dar am vorbit să mergem la Târgu de Crăciun din București. Din București, mai bine. Nu așa Păi, am vorbit? Ba da. Haideți că Avem și facem mai mulți 35 copii de acolo. minute până acolo, Păi nu? așa ți-am zis, da, că facem 35 de minute. Eu zic să nu mai stăm și Să nu mai stăm pe gânduri. Haideți Mașina copiii și... mei Da. atunci. Mergem. Exact, CJ. Dar Alex Parașută nu filmează bine. Stați mă în cava și ce credeți, că pentru mine e ușor? Băi, Alex, se filmează, mâncați aici drept, că e singura oportunitate pe care o avem pe anul ăsta să mai facem și noi niște abonați, trebuie să profităm de ea. Ia de mult. Uite cât de prost e filmat, na. Se vede degetul. Se vede degetul în filmare. Băi, trebuie să să refacem filmarea asta. Haide-mă mai încolo. Băi, ia fii atent, mergem, filmăm și poate găsim și niște oameni și facem și de aia. Dacă răspund la întrebări, dau 20 de lei. Bravo. Pum. Vedem, poate Da, ce bine ai ieșit. Băi, pară, eu te înțeleg că ai emoții. Filmezi, mă, frate. Băi, lasă că poate are emoții, înțeleg că ai emoții și așa. Dar trebuie să te focusezi, că e o oportunitate, frate, n-avem cum să o Ce dăm cu emoții, mă, piciorul. să ai? Îți tremură E mâna. Crăciunul, frate. E Crăciunul, poate dăm tunul cu videoclipul ăsta. Hai să filmăm în zona asta, că e mai frumos, mai... Haide, bine, dai drumul, Hai, telefon. ieșiți acum. Hai, ești pregătit?
3, 2, 1 și... Sărbătorește fiecare om Crăciunul. Da, fraților, cum ați auzit, Crăciunul este o sărbătoare foarte importantă pentru că de Crăciun trebuie să fii mai Bun! De exemplu, dumneavoastră, cum vă sărbătoriți dumneavoastră Crăciunul? Eu? Se supăra, mă, lăsați-mă. De ce, maestre? Am aflat că spărista neagră lui Moș Crăciun în Cățeș. Poftim? Cum adică ești, mă, polista neagră? L-am văzut pe Moș Crăciun aici. Alexia, închide-mă filmarea. Băi, stop, Ai, mă, bă, stop. aici, mă, când era mai interesant, mă pune să o închid. Bă, mâncați-și. Dacă ai ceva ce ne poate ajuta, spune-ne, că ar fi nerecunoscător. Să spui tot. Nu fi panoram. Că vă ajungi carne tocată măcinată. Bă, eu nu știu ce să mai zic, dar ai grijă. Bă, l-am văzut pe Moș Crăciun, era aici. Unde dracu n-ai văzut, mă? De ce, mă? Păi, ești drogat? A plecat, s-a dus pe partea cealaltă, vă zic eu sigur. Da, mă, așa e, te cați. Bă, fiți atenți, mergeți cu mine, vedem dacă e acolo. Dacă nu, te batem rău. Dacă Dă nu e, drumul la mă brațe. bate, dacă nu e, mă bateți rău. Dar dacă e, îi luăm locul și eu să Moș Crăciun. Facem așa? Bună idee. Bă-l pun pe Bobby pe el dacă nu e Moș Crăciun. Faceți ce vreți voi, Nici mă nu bateți, mă aruncați în lac. Băi, nici bine nu ne-am făcut cunoștințe și gata, îi luăm locul lui Moș Crăciun, ai nebunit? Bă, aveți încredere în mine, v-am zis, dacă nu, Păi ce mă garanție avem? bateți. Ce garanție avem? Legea a fost până la el și după a făcut-o el. Băi, tu nu știi că noi suntem la legea celor 3 maimuțe? Urechios, surd și ochelarist? Bine, hai, Vorbești, nu hai mâncava-și gura voastră să vedem și dacă nu e, facem cum vreți voi. Bine? Hai. Hai, Facem, veniți hai, încoa. Hai. Ia zi, Robert, merge totul bine? Moșul speră să fie bine. Cum să nu, șefule? Motorin avem, călduric avem, Da, e bine. chiar merge bine, dar mi se pare suspect puțin un grup de puștani în față. Am văzut și eu, mi s-a părut ceva. Hai să oprim la ei să vedem ce se întâmplă cu ei. Băi, căciulă de Moș Crăciun n-am găsit, mă, și costumație, dar eu zic că merge și așa. Haide, mă, mai vine o dată că am înghețat de frig. Zi, mă, e bine sau nu? Da, mă, e nebunit, ești numărul de la 1 până la 10, ești 2 după 1. Ești jalnic, mă, ești jalnic și ești injectat cu iaurt. Ești urât rău. Bă, ziceți, mă, că noi trebuie să-i furăm identitatea lui ăla. E bine? Bă, trebuie să vedem ce să facem. Avem un plan, trebuie să ne ținem de el. Da, ne-ai adus, mă, poțiune? De-aia de la Bihor. Pălincă de-aia de la Bihor cu 2-3 somnifere în ea. Eu zic că nu face față nici Putin la așa. Deci îl adormim pe Moș, îl batem, îi furăm elfii, banii, hainele și mașina. Și plecăm noi. Și identitatea, pe scurt. Îl furăm pe el cu totul. Da. Dar mai întâi hai să vedem unde e... Bă! Ăla nu... Ce scrie acolo? Drum spre Târgu de Crăciun, București. Este. Ce faceți, băieți? Ce ați făcut? V-ați pierdut? Da, și n-avem nici bani. Nasol. Și unde trebuie să ajungeți, mă, băieți? Păi... am vrea să mergem la Crăciunul de târg. Am vrea să mergem la târgul de Crăciun. Băieți, din păcate nu avem cum să vă luăm. Avem niște treburi foarte importante de făcut și chiar nu ne permitem să vă luăm. Nu-i problemă, băieți, ne descurcăm noi. Dar nu vreți voi niște țuiculică, nu, pălincă de la Bihor. Foarte, foarte bună, originală. Măcar să ne faceți voi niște bănuți. Nu putem, băieți. Lăsați așa, hai. Nu vrem, frate, ne grăbim. Hai, pa. Bă, nu lui trebuia să o dai la Moș, mă, la Moș trebuia, așa am vorbit. Ce Moș, mă, că nu era niciun Moș în mașină? Bă, la cine credeți că s-a întors să vorbească? La nemurirea sufletului? La Putea cine? să fie oricine, mama. Eu cred că tu ne tragi pe sfoară. Băi, Tu ne tragi în țeapă. băi, nu dau prin nicio... Băi, pare, ia zi 2-3 vorbe, mă. Nu știu, mă, hai, gândiți-vă mai repede ce facem, că e frig, hai. Bă, Ce facem, mă? în primul rând, la cine credeți că se întorcea dacă a zis și șeful? Putea să fie oricine. Bine, na, mergem la Târgu de Crăciun după ei, că ați văzut că scria Târg de Crăciun pe ăla. Deci ne-am luat în parc, ne plimbam, ne făceam vlogul. Ne-a dus în pădure. Nu mai pot. Ne-a dus în pădure, am înghețat de frig. Bă, v-am zis, dacă nu e Și nici... acum ne duce la târg. Cu ce ne Dacă ducem nu la e târg? nici la Târg, mă bateți. Dacă Cu ce ne duci la târg tu pe noi, ia-ți? Nu știu cum, cu ce să vă duc. Cu ce mergem la târg? Hai să o gândim. Nu mă interesează, îmi plătești trenul. Bine, mă, da, vă plătesc trenul.
Da, mergem. Mergem cu trenul? Mergem cu trenul și dacă e acum... Hai ca și... Nu toți, mă, că n-ai nimic. Băi, ne plătești trenul, vezi că e 30 de lei biletul la tren. Câte bă? 30 de lei, de fiecare. Dar vrem banii cash. 30, 160. Da. Dus? Deci prost, de dus unde sau dus 160? E 230? E Da, mă, 230? Da, bravo. Hai să mergem la tren, hai. Pe banii înainte trebuie să ne dai, nu ne plătești trenul. Da. Trebuie să trec pe acasă să Haide, mă, hai să mergem. Dar vă nu vi s-a părut puțin suspect băieții aia acolo? Fiule, ești prea nervos. Mie mi-e rușine că n-am putut să iau. A, mă, șeful, avem de dat cadouri tuturor copiilor. Și până la urmă e Crăciun. N-avem cum să-i luăm. Da, așa e. Să vedem ce-o fi. Tu contezi acum. Frig e, bă. Da, bă, nu zici că nu mai aveți pe jos aici. Noroc, bă, că am fost, că mi-a schimbat și eu geaca, că înghețam. Uite-l, bă, și... Bă, ai nebunit în filma, mă. Stai mă așa să vedem dacă ne minte Zaharia și după aia mergem și ne facem și noi contentul. Așteaptă. Bă, să vedeți, mă, că nu vin. Uitați. Tu ești pasnicul? Stați așa, băieți, da. Cu ce ocazie pe aici? Uite, suntem și noi cu Moș Crăciun aici să... Știi ce zic? Moșule, tu ești? E moșul? Este, da. Zi ceva, șef. Ce este? Și cu ce e ocazie pe aici? Să dai și noi cadouri la copii, că e Crăciunul. Că îl așteptăm, suntem într-un fel elfii lui, să spun așa. Bine, băieți, dar tăceți. N-aveți voie să veniți aici, da? Ok, mulțumim frumos. Ce faci, bă, ești, bă? Bă, uite-te. Bă, stai ce să scot telefonul. Bă, ești nebun? Bă, Uite-l pe moșul, mă. Și până la urmă ce treabă avem cu el? Hai, poate ne dă și nouă ceva, că e Crăciun. Bă, voi sunteți proști, mă. Nu uitați, bă, că și voi sunteți pe lista aia neagră și trebuie să-i facem felul și am nevoie de voi. Da, mă, e moșul. Și ești pe lista neagră, n-ai nimic de câștigat. stai mă, ce, tu m-ai făcut pe mine prost? Dar chiar mă l-ai făcut pe ăsta prost, mă? Bine, mă, hai, cum facem? Bă, nu știu. Hai că vedem acolo. Hai la moșul. Bă, ce mișto e Kendama asta, Luciano, nu știu, zen, e incredibil. Parcă toată ziua m-aș juca cu ea. Dar, păcat că nu știu. Bă, numai că ce frate, bă, să mă fac Kendama asta. Ia uite, bă, musafiri. Salut, băieți! Seară faină. Fă loc că suntem de la Netflix și avem să facem Nu vă fac loc, un pic... Ascultă-mă, facem un documentar pentru cel mai prost Moș Crăciun. Nu știu. Stai liniștit. Bună-ți fie inima, dragul meu. Am venit aici să facem și noi bine, să dăm cadouri la copii. E Crăciun, am și o treabă. Și acum, uite, văd că nu mă lasă intri. Eu am și o treabă mea, nenicule, am și asta. Păi, dar vărule, dar de ce nu ești îmbrăcat în Păi e Moș deghizat, Crăciun? nu vadă Sunt copiii deghizat pe ca aici să nu știe copiii, am costumul plantat acolo. Uite că fac și voi. Și ăștia trei? Ce? Serenii mei și ei la fel au costumația acolo. Ia fă mă schimare, să-l convingi. Fă schimare să-l convingi. Ăștia sunt serenii. Ăștia... Ok. O vezi? Cele două coarne astea sunt. Doar că mine... Bă, ia, că nu mă... Bă, nu mai filma. Nu mai filma. Ba da, ar trebui să filmeze pentru că noi suntem Băi, gata, o! cum trebuie. Bă, ia, gata. S-ar putea să fii pe lista neagră tu. Da, nu să fii pe... Dacă nu ne lasă treci, promit. Uite, maestre, vezi ce se poate întâmpla cu apa asta? Așa sunt ei. Ia fiți. Uite, vă las să treceți doar cu o singură condiție. Cine știe dintre voi să joace cu Kendama? Tu, băi, șeful meu, facem game of Kendama. Nu, frate, nu. Dacă faci un trick fără să-l greșești, vă las să treceți. Hai, bine. Să faci bine, mă, ca să Haide, mă, te trecem rog și eu, noi. haide. Gata? Hai. Ce presiune. Hai, moșule. Un trick, a mers un trick. A mers. Dă și eu. Hai cum e Încerc și eu. trecat. Dar ce Kendama este ăsta? Zen. Kendama cu Ceanu. Am înțeles. Uitați cât de fain. Foarte mișto. Văd că și te pricepi. Suntem buni, suntem buni. Băi, noi Suntem buni. frumos, moșule. Stai așa să încerc să fac un trick. Nici voi intrați. Gata? Da. Vai, băi!
Oh, veniți la moșul să vă dau cadourile dorite. Păi, băi, Muciu, pe bune acum, tu crezi că aici o să vină copii? Hai măcar la brad în partea aia. Hai mă, Răzi, cum să nu vină copii, că avem pe moșul cu noi. A, uite. Vine un copilaj. A, un copilaj cam mic. I-am zis lui moșul să vină la mine, asta n-a venit anul ăsta la mine moșul. Moșu? Tu ești? Cine e ăsta? Moșu! Ți-am cu scrisoarea în ăsta, mi-ai adus ceva? Ți-am adus altceva. Ce anume? Mamă, ești bine? Când da, mă, ven! Când da, mă! Ia, te bucur de... Wow! Fii sănătos și să asculti de părinți. Plânge comana de kendama asta când mă vede. Ce-am primit de la moșul kendama zen. Wow, ce mișto e! Plânge România în două când vede kendama asta. Unde-i tu kendama ca mea? Stop, joc! Am venit să-ți fac felul. Băi, ce aveți, mă? Zaharia, Eu sunt. tu ești pe lista neagră. Ia uite cum s-a Nu întâmplat. primești niciun cadou anul. Păi nu, n-am venit să-ți aduc să primesc un cadou. Am venit cu pace. Am venit cu pace și o să-ți oferim noi un cadou anul ăsta, moșule. Scoate-mă porțiunea aia bună. Gata, maestru. Băi, tu ce scoți? Fii atent. E cea mai bună băutură pe care poți să o bea. Poate să taci. Băi, E băutură. Ce crezi că are în ea? ce e asta, mă? E făcut... Băi, e făcut... Moșule, pentru că toată lumea cu copiii cu astea primește cadou de la tine, Noi aș vrea să Băi, facem moșule, un cadou. încredere în ei? Ascultă-mă, e făcut Ai din ulei încredere de în coca. Ulei de coca. Luați-vă distanță de aici, mă. Ai încredere în mine? Lasă-l mă să bea, gata. Bea, ia o gură mare. Ia, bea cu poftă, că e bună. Bea. Cum ți se pare, moșule? Haide, bă, că e așa. Hai să-i dăm barba. Să-i luăm barba. Bă, de ce nu merge? De ce nu merge, mă? Bă, de ce nu... Băi, tu tăi acolo jos, bă. Bă, de ce nu-i merge, mă, să-i luăm barba? Moșule, e barbă naturală? Normal. Bă, Copii, gata. nu o să mai primiți niciun cadou. Filmează-mă, că e luăm barba. Filmează-mă, că e luăm barba. Nu merge. Hai, Alexe. Haide, Alexe, fugi. Băi, plecăm de aici! Șeful, hai să plecăm! Hai, hai. Să plecăm! Hai, vină cu aia! Alex. Hai. Hai, vină cu aia! Bă, hai să zubă că și-a făcut efectul. Băi, E real. e de la porțiunea ta, mă, că e făcut doar pentru Crăciun. V-am zis, bă, că e real. Dar știi ce mă întreb eu, mă? Dacă am mers de aia înseamnă că merge și la Crăciunițe. Bă, știi ce Bă, Merge, mă. mălăul ăla cu geaca aia maro nu scapă. Dar nu știu cine... Băi, ai noroc că am venit să te scap, că l-am luat pe la spate, că altfel te omora acolo. Stai spus și stăm jos? Doamne, ce ți-o fi dat, mă? Ce ți-o fi dat, mă? Ți-am zis să nu bei. Când ți-am zis să nu bei după ei, să fii după copiii ăia. Ți-am zis că mă lasă pe al bei. Nu că sunt copiii tăi, că nu. Moșule, Hai să-l ducem în mașină, hai. nu mai, moșule. Nu mai bea. Așa ți-am zis și atunci, n-ai vrut să mă asculti. Moșule, să nu mai bei, ți-am zis. Ce-o fi dat, Doamne? Moșule, când îți zic nu mai bea, nu te mai lua după copii. Hai să ducem la mașină mai repede. Haide. Uite pe ea. Hai după ea. Da. Ren. Rudolf. E ok. Șeful, dar nu mă cheamă Rudolf, mă cheamă Răzvan. Aoleu, ce Pornește mașina. De e ok. Ce are? bateria magică s-a stricat. Ți-am zis să nu luăm curent de la aurora boreală? Aoleu, mergi. Ce? Ai văzut ceva? Ce? Ești bine? Ai pățit ceva? Zaharia! Ce? Tu e ea! Da? Noi suntem, cu ce vrei să te ajutăm? I s-a stricat mașina lui Moș Crăciun și nu pot să mai ajung la copii. Treci și împinge.
Păi bă, noi acum 20 de minute vreau să-l batem, să-i facem felul ăsta. Da, mă, da. Haide, bă, să mergem. E Crăciunul. Haideți, bă, să mergem. Haideți. Băieți, să împingeți toți. Toți. Hai. Am prins pirata Băi, fugiți, bă, pară filmează, pară filmează, pară filmează, pară filmează. Ai filmat, mă? Bă, pară, ai filmat? Nu cred că n-ai filmat. Nu cred că n-ai filmat. Bă, tu ești prost, mă, n-ai filmat? Ești, nu, că băga mici.